Deci ne aflăm la prima activitate. Elevi veniți interesați pentru cursurile de apicultură, cei care m-au descoperit pe YouTube. Da. Așa. Și am început o activitate. Primul moment, primul test, înțeparea de albină, înțepătura de albină. Iată și la obraz este aici un ac. Sper să nu aibă o reacție ciudată, alergică. Și iată și la mână. Acum facem o operație aceea foarte interesantă. Albina se străduie să plece de pe mână, nu? Dar cât trage mai mult, cu atât în final va reuși să acul rămâne aici, pompița. Din cauza sistemului acului, da, care are crângile alea. Exact, acul este un pic întors. Crângile. Așa, ca să se prindă foarte bine. Și o parte din intestin se va rupe. Dar dacă încerc așa... A salvat-o. Nu știu dacă am salvat-o. Tot s-a rupt. Cel puțin nu mai e veninul din toate punctele. Nu e tot veninul. Știu. Da, dacă aveți dăltița aia... Dăltița sau cuțitul. Exact, un cuțit o salveți. Și putea... Se știe veninul? Nu. Cu cuțitul s-ar putea să nu se rupă intestinul. Aha. Și dacă acul încă o rămas înăuntru, atunci o salvezi pe albina. Asta îmi spune, nu? Da. Foarte bine, corect. Atunci de ce nu ți-ai tras șnurul ăla? Am zis că nu vin așa. Nu vin, ele pleacă. Prea zborit. Ai fost tu mai... Nu, dar acolo ținea... Așa, acolo și familia puternică. Așa. Dar tu trebuie să spui gulerul pe așa. Și pe interior. Suntem la etapa în care învățăm. Dacă mai e o albină înăuntru, stai să scoatem și albina asta. Stai, nu tragi. O plecat. Gata. Și acum tragem gulerul pe interior frumos și strângem. Și strângem cât putem. Iată că acum lucrurile sunt mai clarificate. Într-o măsură. Da, el trebuia sucit cam așa. Uite, așa trebuie. Așa se pune masca. Deci cu asta în spate. Acum, facem o operație foarte interesantă. Am povestit în filme cum am iernat în... am povestit cum am iernat în folii. Și spun că am avut un succes extraordinar. La întreaga stupină n-am avut nicio pierdere. Vă dați seama, după iarna asta, ce lucruri groaznice s-au întâmplat. E o performanță extraordinară. Deci folia care a fost acum lângă pereche, o dăm împreună jos. Și v-am invitat să mă ajutați să facem acest lucru și să putem convinge și pe ceilalți cum anume au stat folia pe timpul iernii, lipită pe peretele exterior, dar prin interior. Și acum, haideți să mergem înăuntru. Stai pe afară, adică să dici ordiniși, iar tu, Dani, cu mine, continuăm activitatea. Deci, vreau să poți să te apropii, să filmezi mai îndeaproape. A fost făcut bucăți așa, fâșii, ca să o pot băga de după fiecare stup în parte, pe dedesubt așa, și să o aduc în partea de sus. Odată adus în partea de sus, n-aveam cum altfel, pentru că rastelul ăsta și tot scheletul ăsta mi impunea să fac treaba asta, altfel n-aveam cum să o rezolv. Și odată venind cu partea de sus, m-am venit peste la jumătate sau chiar mai mult. Iar cu folia cealaltă, de-a întregul de data asta folia, complet, de acolo până acolo, am venit și am acoperit și am închis practic. Am tăiat câte un pic folia la capăt. Unde stâlpii? Unde stâlpii aceștia și am pus încât sub capac s-au suprapus cele două folii și am închis astfel în interior cele 30 de familii. Întreg șirul. Tot șirul acesta de stupi, de pe partea asta, l-am închis foarte bine în folii. Și am realizat efectul de seră. Aici apa, asta iarnă, nu mi-a înghețat. Pe când pe hol, apa stând, haide, să fac bognă, știm bine ce se întâmplă. Care a fost fenomenul? Căldura decajată de la fiecare familie în parte a fost menținută, s-a creat mediul ambient din interior acestor, păstrată de fapt de folia care a fost bine pusă și înfășurată întreg grupul de familii. Și acum ce facem? Acum suntem în etapa în care renunțăm. Că nu mai sunt probleme acelea, așa de grele. Ce fac? Trag așa ușor și folia care a fost prinsă,
Ia să vedem, mă ajuți acolo, Ionică. Acum puteți trage ușor. Așa, tragem ușor. Ia, o trag de lit încât ți iese din ochiul de la fiecare ordiniș. Da, la ordiniș, Așa. e ce dificultate. Și acum, Dani, la următoarea să faci tu treaba asta. Deci facem, elevii au venit, trebuie să învețe. Nu? Asta este obiectivul. Deci tragi așa ușor și facem aceeași... Da, da, da. Folia. Așa, vă las pe voi să continuați treaba. Da, da. Dani, și eu am să strâng foile de jos. Le împachetăm pentru la anul. Vă rog să purtați dialog între voi ca să... Poftim? Hai, acum poți să împingi încet. Gata, nu mai trage, atât, poți să tragi în sus de aici. Ușor, ușor. Gata, atât. Dar uite, ușor merge ăștia, ăla au mers mai greu. Și ultimul? Gata. Acum poți să tragi folia. Da, nu ușor. Gata, pe partea asta altă. Deci acolo pe din afară. E folia îngrămădită după... Trageți un pic. Ia uite. Scot eu acum, tot am de. Așa, acum tragi. Față, da, acum, își poate platine. Gata, am scos-o. Am terminat operația aceasta. Am convins pe toată lumea că elevii care au venit chiar s-au apucat de treabă, nu așa? Da. Puteți. Deschise de aici. O ieși câte o albine din când în când. Au venit aici la ramele acestea că au mai găsit câte o celulă. Da, da, și-o curățit, da. Așa? Și s-au adunat aici un porcan de albine. Hai să spunem 50-60 de albine. Nu? Ce facem acum cu ele? Dacă suntem un pic neatenți, le-am călcat și le-am omorât. Nu. O să facem următorul lucru. O să încerc să le duc în stupină. Le duc oriunde. În orice familie. Stima! Stima! Bună ziua! Da, Nănescu. Ia să vedem cum procedăm. Deci, le luăm așa ușor. Da, te aud! Ia. Vino așa aproape, sau nu. Fă o zi. Alo, nu mă auzi? Așa. Și iată cum fac eu. Mă auzi acum? De ce nu Le-am luat așa și le duc într-o familie. Le mai pot face în felul următor. Cel mai ușor este să le scot afară și ele știu de unde au plecat. Sau le scutură aici la o... Nu faci unul... La un față. Chiar pe o rampă, chit cât numai de acolo, uneori să plece la alte familii. Ia. Ele zboară, se duc în altă parte și știu de unde trebuie să vină. Au rezolvat problema. Asta nu le omor. Aici n-aveți semnal? Am, dar depinde de opoziție. O cauți. Deci noi, apicultorul, ucenicul la frizerie începe cu măturatul părului. Face și un pic de ordine ca să ne apucăm de treabă. O să facem o operație foarte interesantă, aceea de a lua din cele două familii care stau aici, în clipa de față, suntem pe sfârșitul activității. Unii vedem capacul pus invers, înseamnă că avem două familii. Operația e pe final. Vom lua una din familii de aici